Salutare, dragii mei! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube Outline Cocolix. În acest videoclip aș vrea să îmi schimb tema de la cont, deoarece, dar nu foarte mult, deoarece aș vrea să fie mai ordonate reperurile, deoarece sunt cam întortocheate. Și aș vrea să schimb un pic și biografia mea, pentru că nu prea mai îmi place. Am început prin a lua o fotografie albă, a face un mic videoclip, deoarece trebuie să o băgăm în aplicația Vont. Acolo vom pune fontul, unde vom scrie fiecare denumire a reperului. Am încercat fontul să văd care îmi place mai mult, dar din păcate nu m-am putut decide dintre două. A fost foarte greu să mă decid, pentru că uitați-vă cât de frumoase sunt amândouă. Așa că am hotărât să pun un sondaj pe Instagram, să votați voi, să văd care vă place vouă mai mult, pentru că până la urmă cei de pe Instagram văd o poză de la Reper, nu numai eu. Și na, le-am scris aici și le-am trimis pentru că nu prea erau active, au votat și să vedem ce am vins. Deci am vins primul font, acesta, adică primul de acolo, de sus, și apoi am intrat iarăși în aplicația Vont și am început să pun textul. Nu mai știu exact câte am făcut multe. Am vrut să o fac să nu fie dreaptă și am tot căutat pe acolo și am găsit, dar nu prea mi-a plăcut. Așa că am spus o șterg și să o las normală. Nu știu, părerea mea. Mie nu mi-a plăcut să stea așa cum este acum în imagine. Așa că am lăsat-o așa, normală. Am să-i pun și niște emoji-uri, dar după aia m-am răzgândit. Cele din urmă, da, m-am răzgândit deoarece mi s-a părut că este cam simpluță. Și nu vreau atât de simplu. Mi s-a părut că ar trebui să mai pun câte ceva peste. Așa că am încercat cu alt text. Și am încercat eu să fac un background, un fel de background cu maro, deoarece emoji-urile sunt maro. De-aia am ales tocmai această culoare și plus că mi se pare că mă reprezintă, dar nu numai ea mă reprezintă. Intrăm mai târziu în amănuntele acestea. Am să o fac mai mare, dar înainte să o fac și pe a doua. Și să-mi spuneți la final dacă vă place tema pe care i-am pus-o contului meu. Mie îmi place, pot să spun că îmi place. Da, vă place? Ok, gata, am terminat. Acum ăsta e exemplu pe care vi l-am mai dat. O să mă Dar am făcut duc destul de pe multe. Instagram să vadă Mai cum mult era de 5 am înainte și făcut, cum până în 10 sau chiar și 10 o am să făcut. fie după. Nu mai țin exact minte. Ok. Sunt aici, uitați-vă cum arată acum. Ok. Stați că mai vreau să pun încă un highlight. Aici am. Și vreau să-i dau numele... Ce nume am pus acolo, că nu mai țin minte. Gata, mi-am amintit. Și pune și cu emoji. De fapt le punem după aia. Și pentru cei care nu știu ce înseamnă creștere, gen, da. Aici, în engleză. Dacă traduci în română, cam asta înseamnă, din câte știu eu. Nu știu, n-am tradus până acum. Dar, da. Așa. Edituri.
edit. Mai le pun și pe astea. Mai pun câteva dacă tot. Ok. Scriem aici edit. Așa. Dăm edit cover. Dăm aici. Așa, am schimbat-o și pe aceasta. Am zis că nu. Mie îmi plac foarte mult culorile astea. Au început să-mi plac foarte mult alb și cum se numește, maro. Pur și simplu cred că pe mine mă reprezintă și cianul, cât și albastrul, baby blue. Da. Și o să facem așa la toate. Ok, apoi am mers în notițe. Am luat un font cu care să scriu biografia. Și am luat foarte puțin din cea veche. Vreo 2-3 rânduri n-am pus din cea veche. Și am scris că sunt gogolixă. Începutul contului meu, like-urile de la Cristina, goalul meu. M-am chinuit puțin pentru că nu e virgulă la această tastatură și e, da. Și canalul de YouTube, pentru că eu am un link de la canalul acesta de YouTube la mine pe Instagram și am spus să pun și niște emoji-uri să fie mai colorat și mai drăguț. Mie îmi plac foarte mult emoji-urile astea, de asta l-am pus. Mi se pare că reprezintă acolo scrisul acela. Și apoi mi-am pus-o, i-am dat copii și i-am dat paste. Da, am pus aici. Am pus și pe story, să vedeți că am pus și pe story asta la secundele viitoare. Uitați-vă ce frumos arată cu toate acele poze de la reper, arată foarte drăguț. I-am făcut aici o poză, le-am făcut poză și lor ca să pun la story. Și am scris aici New Theme și o biografie nouă. Apoi le-am pus acolo screenshot-urile și am făcut eu acolo un design frumos. Sper că vă place. Am pus aici și cu emoji-uri, cu săgeți, ca să vadă, să se înțeleagă. Da, am pus aici, le-am pus lângă, nu știu ce le-am pus neapărat lângă, așa mi-a venit mie atunci pe un moment. Da, le-am pus așa, apoi le-am pus emoji-urile de care vă vorbeam. Și am pus screenshot-urile pe care le-am făcut. Așa. Și am primit un comentariu de la fată care i s-a părut foarte drăguț. Cute, așa. Sper că vă place. Mie îmi place foarte mult. Și v-am mai spus, pe mine cred că mă reprezintă aceste două culori, de-aia le-am pus acolo. Și sunt chiar niște culori cute care cred că tuturor le place, mai ales albul, dacă nu vă place maroul. Da. Așa că noi ne vedem data viitoare și eu vă spun bye!